După ce îi voi pune câteva întrebări, Slavia te mai întreb o dată înaintea oamenilor prezenți și înaintea lui Dumnezeu, dacă din dragoste și nestilit de nimeni, tu faci legământ cu Domnul. A spus da și cu toată inima. Următoarea întrebare, cu adevărat crezi că Iisus Hristos a murit, răstignit pe cruce, cu coroana de spin pe cap și strepuns în coasă cu sulița pentru tine și pentru toți oamenii? Următoarea întrebare este, până când te-ai hotărât să slujești Domnului? A spus niciodată până când Domnul mă cheamă acasă, pe baza mărturiei tale depuse înaintea bisericii adunate aici și înaintea lui Dumnezeu, noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Atunci, de asemenea, te întreb, înaintea bisericii și înaintea lui Dumnezeu, dacă tu faci legământ cu Domnul pentru că îl iubești. A spus da. Crezi că Iisus Hristos a murit pentru tine? Crezi că El a înviat din morți? Crezi că va veni înapoi la judecată? Până când vrei tu să-L slujești pe Domnul Iisus? Până îl va chema Domnul acasă. Amin. Baza mărturiei tale pe care a depus-o, noi te vom boteza. În numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. David, la vârsta de 17 ani, a constatat că are păcate, este păcătoasă. Pentru că toți oamenii care se nasc în lumea aceasta se nasc cu păcatul adamic. De aceea a hotărât ca în această zi să se întoarcă la Domnul, să facă legământ cu El. Vreau să întreb dacă mai sunt păcătoși aici sau dacă toți sunt sfinți nepreaniți care n-au nevoie de pocăință. David a consimțit că are nevoie de pocăință. Și iată că, după câteva întrebări pe care le vor pune, ea va coborî în apă și va face legământ cu Domnul. David, vreau să te întreb, crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? A zis că cu toată inima crezi că El a venit din cer pe pământ și a murit pentru păcatele noastre. Crezi că El a înviat din morți și s-a înălțat la ceruri. Dar când vrei tu să-L slujești pe El? Până la moarte, a zis Tabita. Mai vrei să răspunzi la următoarea întrebare? Crezi că Iisus Hristos este Cel care botează cu Duhul Sfânt? Crezi că are și pentru tine planul ca să fii botezată cu Duhul Sfânt? Pe baza mărturiei tale, noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Amin.
Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat.